Iar acum e acum. Iar pe pilotul pe care îl vedem acum aici alături de noi, introducerea n-a fost făcută în mașina de concurs, a venit alături de noi acum 2 ore cu parașuta și a fost prezent pe traseul de concurs, singurul Renault Clio Rally 4 din România. Haideți cu aplauze pentru Daniel Grămadă! Și n-am nicio întrebare pentru Daniel, pentru că acum nu foarte mult timp m-a întrebat: bă, Dani, cum să fac să vin la curse? Și uite-te unde am ajuns. Eu am crezut că îi răspund și mă las în pace. Omul s-a dus și a refăcut școala de pilotaj, a început să investească în el și în mașini și acum nu mai scapă nimeni de el. Daniel se mișcă tot mai bine în domeniul ăsta. Te-a prins chiar atât de tare virusul ăsta sau te plictiseai acasă, Daniel? Nu, nu mă plictiseam acasă. Când ai soție și 3 copii, nu prea te plictisești, știi și tu bine. Să ții microfonul mai aproape, te rog. Așa. Ideea este că sunt prins de mic copil. De când vedeam pe Titi Aur, pe Mihai Leu, pe probe. Și evident, mi-am dorit foarte mult să fiu și eu aici. Și iată-mă în fața tuturor, vă mulțumesc foarte mult, sunt foarte mulți oameni, ce frumos! Vă mulțumesc foarte, foarte mult! Mulțumim, Daniel, îl vedeți și la raliuri, îl vedeți și aici și când pune mâna pe ceva, îi place să facă treabă, mulțumim tare mult! Bine, e și clientul meu la restaurant, ce să zic? Aș dori să spun că oricine dorește să vină, să urce în această minunată mașină, să o bată de aproape, este invitat. Ok. În zona de parc ferme a lui Daniel sunteți așteptați, un design pe care nu aveți cum să-l ratați. Atenție mare la această mașină, că nu vedeți așa ceva în România. Mergem mai departe, Ștef? Da, Ideal Rally Team, hai să ascultăm un pic.